Am revenit la săptămâna de business, discutăm despre Carta Albă a IMM-urilor din România, o lucrare care s-a lansat în iulie 2016. Ne vom focusa și asupra ei, dar și asupra unei lucrări care va apărea foarte scurt timp, cea care se referă la regiunea Sud-Muntenia. Înțeleg că avem niște date și despre zona București-Ilfov, sunt foarte interesante. Haideți să vedem care ar fi capitolele sau care ar fi liniile directoare ale acestei lucrări. Foarte pe scurt vreau să prezint structura cărții. Ea este în 10 capitole. Primul capitol se referă la mediul de afaceri, aprecierea ale întreprinzătorilor cu privire la evoluția de ansamblu a mediului de afaceri, oportunități de afaceri, dificultăți în activitatea IMM-urilor. Capitolul 2. Impactul evoluției economice complexe naționale și internaționale asupra IMM-urilor, dinamica activității în perioada octombrie 2011-martie 2016, nivelul și dinamica, capitolul 3, nivelul și dinamica performanțelor IMM-urilor, capitolul 4, strategii, politici, avantaje competitive ale IMM-urilor, cu niște subcapitole importante. Ultimul, aș prezenta factorii cheie de succes al IMM-urilor, pentru că totuși cartea este într-o notă optimistă și e bine să fie așa, adică cât de rău merge, ne vă uităm că merge economia, totuși trebuie să se mai și întâmplă lucruri, trebuie să recunoaștem, adică nu putem spune că totul este negru în jurul nostru și este un avem dezastru. Avem o rată de creștere foarte bună, comparativ statistic, cel puțin. Da. Bună și mediul de afaceri în România se mișcă. Avem un capitolul 5 despre finanțarea IMM-urilor și aici se tratează foarte pe larg despre barierele care le întâmpină întreprinderile mici și mijlocii în relațiile cu băncile. În ultima perioadă băncile au mai relaxat această abordare față de IMM-uri, dar încă avem probleme, a dispărut și fondul de contragarantare care era un sprijin foarte important ca și sursă de finanțare. Se vorbește despre resursele umane, salarizarea și triunghiul în IMM-uri și dacă ați observat, guvernul a dat o ordonanță de urgență prin care ajută salariații să se deplaseze mai ușor în țară, de la un loc de muncă la altul, cu deurne și cu ceva bani pentru compensare, ceea ce este un lucru benefic, pentru că altfel vom bloca forța de muncă în zone unde nu o folosim. Da, și sunt aici, vreau să vă întreb puțin, sunt foarte multe companii care am observat că au un deficit de forță de muncă, nu știu de unde, au lucrări sau nu se mai duc la licitații pentru că nu au specialiști, nu au... Chiar și muncitori necalificați, dacă stăm să ne gândim, pentru că tot vorbea domnul Duma puțin mai devreme de sectorul construcțiilor. Acolo nu trebuie să ai neapărat două facultăți și trei masterate. Poți să lucrezi, dar nici acești muncitori necalificați, electricieni, zidari și așa mai departe, nu sunt de găsit. Într-adevăr, forța de muncă va fi o componentă esențială a mediului de afaceri, a nevoii mediilor de dezvoltare a mediului de afaceri și cred că un rol foarte important o are școala. Școala, prin colegii mei, discută foarte acută în ultima perioadă despre învățământul dual. Este important ca să ne pregătim și firmele să vină în ajutorul școlii, să pregătim tinerii pentru activități industriale și nu numai. Alt capitol se referă la inovarea în IMM-uri, activități de inovare, investiții, noirea produselor și serviciilor, caracteristicile informatizării IMM-urilor. Aici cred că
utilizarea internetului în cadrul IMM-urilor deja este o componentă ușor accesibilă de către toată lumea și numai partea de un accent mai important în școală ca să devină cunoștințele de pe internet sau accesarea mijloacelor electronice să fie foarte bine învățată de copii. Și ultimul capitol care mi s-a părut foarte important și este ca și o concluzie a cărților, repere și recomandări privind dezvoltarea mediului de afaceri al IMM-urilor. Și are niște priorități majore ale IMM-urilor și recomandări pentru dezvoltarea sectorului IMM-urilor în următorii ani. Cam astea sunt în mare capitolele care le tratează cartea. Vreau să spun că tot ce este în, au vin cu date, cu cifre pe care colega mea, doamna Manea și domnul Duma, în continuare rog să facă referire la ele. Cartea merită într-adevăr citită de mediul de afaceri și nu numai, pentru că este elaborată de un colectiv de profesori universitari de la Academia SE și conducător a fost președintele de onoare al Consiliului Național, domnul profesor Ovidiu Nicolescu, este un nume foarte, foarte cunoscut de altfel în domeniul mediului de afaceri. Și în domeniul universitar, este profesor de management la Facultatea de Studii Economice, un om care a scris prima carte și sper să nu fie ultima. Bun, înainte de a intra să disecăm, așa cum spuneați și dumneavoastră, pe capitole, aș vrea să mai luăm o scurtă pauză și să vedem împreună declarația săptămânii. Ne-am reîntors la emisiunea din această seară, discutăm despre Carta Albă a IMM-urilor, am văzut care sunt pe scurt capitolele, haideți să intrăm puțin să facem o introspecție în fiecare dintre ele sau, mă rog, în cele mai importante, ce ar fi de spus? Înainte de a o ruga pe colega noastră, doamna Manea, să vă prezinte cifrele concrete ale acestui studiu care face o radiografie a economiei românești, aș vrea să vă precizez țintele cărora li se adresează această lucrare, considerăm noi de mare importanță. În primul rând, întreprinzătorilor și managerilor de IMM-uri care au la dispoziție o bază de date foarte mare privind mediul antreprenorial și bunele practici manageriale. Ele le vor folosi, sperăm, în vederea creșterii funcționalității și a performanțelor întreprinderilor și unităților pe care le conduc. De asemenea, informațiile pe care noi le-am sintetizat se adresează organismelor administrației centrale și locale care au atribuții în domeniul economic, pe care le rugăm să se aplice atent asupra datelor pe care le furnizează materialul nostru. De asemenea, materialul nostru se adresează liderilor politici de la nivel, sigur, național, fiind o lucrare la nivel național, dar și local. Cei interesați în realizarea, și sperăm că toți vor fi interesați, în realizarea unui mediu de afaceri propice agenților economici și în special IMM-urilor. Lucrarea se adresează și rugăm de asemenea să fie în atenția mass media, națională și locală, care abordează de asemenea problematici economico-sociale și aici țin să vă mulțumesc încă o dată. De business chiar v-a anticipat, să spunem, rugămintea dumneavoastră, da. Și am făcut un demers de a vă invita, ați acceptat și iată ne față în față acum. Materialul se mai adresează și organismelor internaționale interesate în starea și evoluția mediului economic românesc, mai ales în performanțele pe care le realizează IMM-urile pentru economia națională. De asemenea, recomandăm acest material celorlalte organizații patronale și sindicale, atât locale cât și naționale.
pe care le rugăm să le studieze cu atenție și să se aplece asupra lor în vederea îmbunătățirii și creșterii calității mediului economic românesc. Te rog. Iată, ați făcut niște rugăminți, dacă putem spune așa, foarte bine structurate către mai multe paliere ale vieții. Dar și am făcut o pauză între fiecare, în așa fel încât ca să înțeleagă fiecare până unde îi se duce responsabilitatea, da, să rugămintea noastră. Am dorit să înțeleagă rugămintea noastră de a se apleca asupra acestui studiu, care este un studiu amplu și din punctul nostru de vedere foarte bine structurat, așa cum vă prezenta domnul Ignea, el are câteva capitole importante și vă asigur că ele sunt foarte bine puse la punct, conținând date concrete în urma unui studiu foarte bine întocmit. Apropo de datele concrete, cam ce apar acolo ca și cifre? Sunt lucruri bune, lucruri mai puțin bune? Avem creștere, avem descreștere, avem... Pot să spun că da, avem de toate. E și firesc să fie așa. Da, este firesc, pentru că într-adevăr este un studiu realizat de profesioniști și este fundamentat pe foarte, foarte multe aspecte ale vieții firmelor. Și atunci, normal că sunt analizate aspecte legate de percepție, da? Ați discutat adinauri, ați spus problema este rău sau este bine. Da, este un mediu de afaceri în care noi operăm, în care fie agenții economici, fie mari, fie mici, își desfășoară activitatea de zi cu zi. Și iată, dacă vorbim de cifre, ceea ce se înregistrează ca percepție, mai bine de jumătate dintre firmele chestionate, peste 51%, 52%, consideră că este un mediu neutru. Nu favorizează, nu stânjenește activitatea economică. Da, de data procentul nu este nici mic, dar nici foarte mare. Spuneați că este undeva, da, cam pe la jumătate. Undeva potrivit. Ceea ce este un pic îngrijorător este faptul că firmele care consideră mediul de afaceri sau n-aș putea spune îngrijorător, aș putea spune mai degrabă că ar trebui să deschidă ochii unor factori de decizie și să vadă ce se poate face, nu numai la nivel central, ci și chiar și la nivel local. Numai în jur de 14% dintre firme consideră că mediul de afaceri este într-adevăr favorabil dezvoltării. 14% afacerii. O cifră relativ mică. Da, chiar este mică. Comparând cu peste 35% dintre firme care consideră că este stânjenitor dezvoltării afacerii, avem o imagine mai exactă. Da, poate că sunt câțiva factori care țin de situații conjuncturale, iată, situația investițiilor prin finanțări europene, investiții în infrastructură care ar duce la dezvoltarea economiei pe orizontală sau la continuarea ei, pentru că sunt firme care și în trecut și-au desfășurat astfel activitatea. Dar mai sunt câteva lucruri, aspecte legate de dificultățile pe care le întâmpină firmele. Și acolo chiar trebuie să ne uităm cu atenție, pentru că previziunile percepției firmelor asupra mediului de afaceri stânjenitor sau favorabil nu sunt mai bune pentru 2017. Aș vrea să le detaliem oarecum separat și să vedem undeva spre finalul emisiunii care sunt tendințele, pentru că a spus că această lucrare aruncă un ochi, așa, dacă putem spune, și spre, da, viitor. Sigur. Un ochi care, sigur că viitorul este incert, dacă mi-e permis să spunem, da, lucrul ăsta, dar bazându-se pe anumite lucruri concrete, se poate face o proiecție cât de cât apropiată cu realitatea. Ce alte cifre mai aveți acolo? Pentru că văd că aveți niște tabele. Ce mai spun antreprenorii? Bineînțeles că studiul s-a referit foarte, foarte atent la dificultățile pe care le întâmpină firmele în desfășurarea activității. Și dacă nu este nicio surpriză faptul că în majoritatea regiunilor pe primul loc stă birocrația,
Cât la sută avem cei care au răspuns că birocrația îi omoară? În toate regiunile peste 50%. Peste 50%? Da. În regiunea sud, birocrația este primul factor pentru peste 60% dintre firme. Iar în regiunea București-Ilfov, peste 63% dintre firme au semnalat că birocrația este principalul factor care... Deci atât mai mult în București-Ilfov decât media națională. Da, da. Este deci un lucru... este de remarcat. Deși în București, dacă stăm să ne gândim, se întâmplă marile afaceri ale României, nu? Aici sunt conduse multinaționalele, aici... Sigur, mai sunt și excepții, unele mai sunt pe la Cluj și în alte părți, dar preponderent Bucureștiul a atras. Da, deci... Clădirile de birouri, dacă ne gândim câte sunt în capitală și ne facem o imagine foarte concretă asupra ceea ce se întâmplă. Da, este adevărat, dar cred că este o cifră foarte relevantă și trebuie să avem în vedere că se încheie un an de guvernare al unui guvern tehnocrat. Nu vreau să intrăm în politică, absolut deloc. Nu era legat de politică, era legat de politica de debirocratizare, de eforturile care s-au făcut până acum și s-au înregistrat niște rezultate. Eu atât vreau să spun că indiferent ce guvern vine după alegerile din decembrie, trebuie să facă în așa fel încât lucrurile să se miște. Asta este foarte important. Și cred că sunteți în asentimentul meu că pe dumneavoastră, ca și antreprenor, nu vă interesează că este premier X, Y sau Z. Vă interesează ca lucrurile să meargă bine și să nu fie... Exact. Să fiți lăsați să vă faceți treaba. Foarte mult ne-ar interesa să scadă acel procent ca factor de împiedicare a afacerilor, ca factor de stânjenire, birocrația. Da, ar fi un lucru bun. Asta nu cred că se poate face și cu politica pașilor mărunți și cu schimbarea unei mentalități. Aici nu știu dacă, cred că fiecare dintre noi ar trebui să facă ceva în acest sens. Iată, ați dat foarte multe cifre acolo, ați spus de birocrație, dar nu ați spus nimic, pentru că am văzut în ultimul timp o efervescență din acest punct de vedere, Direcția Națională Anticorupție, Justiția, care e tot mai prezentă pe televizoare, nu a reclamat nimeni și fapte de corupție, chestii de genul acesta în studiul pe care... Eu cred că... Nu să le reclame au punctual. Au fost sesizate de mult și, bun, ceea ce vedem într-adevăr la televizor sunt de fapt niște efecte, niște concluzii și niște situații destul de relevante ale unei stări de fapt care se manifestă de mulți ani în România. Și iată că tot cu ocazia realizării studiului dintre firmele chestionate și nu numai s-a constatat din nou, corupția printre primii este pe locul 3 ca factor de dificultate în desfășurarea activității firmelor mici. Ca și procent, cât este? Ca și procent, v-aș putea spune că este peste 50% în majoritatea regiunilor țării. În regiunea sud s-a manifestat, firmele le-au resimțit, peste 54% dintre firmele chestionate resimt corupția ca un factor de descurajare a afacerilor. Deci atât avem birocrație peste 50%, corupție peste 50%. Da. Deci, se resimt. Lucruri motivante, între ghilimele, pentru firme să facă ceva. Bun, chiar și în, și în București, în regiunea București-Ilfov, cifrele ne arată că peste 40% dintre firme au dezavantaje în afaceri din motive de corupție. Ce alți indicatori mai sunt acolo și dacă tot așa ne puteți spune regiunea aceasta București-Ilfov, cum este plasată la nivel național? Mai sus, mai jos, mai bine, mai rău? Pe locul 2, ca și clasament al dificultăților, este fiscalitatea excesivă. Deci între birocrație și corupție, între birocrație și corupție, evident că se află și fiscalitatea. Cât avem aici? În București-Ilfov, 64% dintre firme au sesizat faptul că fiscalitatea totuși este la un nivel foarte ridicat. În regiunea sud, în jur de 56-57% dintre firme au menționat acest lucru ca pe un factor dezavantajant.
Ați menționat, iată, primele trei nemulțumiri, să le spunem așa, mai aveți și altele pe acolo, pentru că imediat vom lua din nou pauză și aș vrea să ni le spuneți. Sigur, putem menționa pe următorul loc controlele excesive. Din partea cui? Nu numai a fiscului, că aici nu cred că se referă. Exact. Nu sunt numai controle pe teme fiscale, dar sunt și pe celelalte teme. Bineînțeles că legislația trebuie respectată. Cu siguranță, pentru că... Bineînțeles că trebuie cunoscută. Bineînțeles că fiecare firmă trebuie să-și găsească modalitățile de a se informa. De a se informa, exact. Și de a-și implementa toți pașii prevăzuți de prevederile legale, însă ceea ce înseamnă desfășurarea unui control, întocmirea tuturor documentațiilor sau amenziile, care uneori sunt disproporționate, poate să fie un factor descurajant pentru multe firme. Noi, de altfel, am făcut întotdeauna demersuri. În primul rând, am fost atenți la nivel de teritoriu, am fost atenți să identificăm dacă totuși se mai înregistrează abuzuri, după cum știm în anii dintre... Asta a fost în trecut, acum exact. Nu cred că se mai întâmplă lucruri de genul acesta. Sau, mă rog, sunt din ce în ce mai puține, haideți să nu spunem că nu mai sunt deloc, dar poate sunt din ce în ce mai puține. Cel puțin din ceea ce ni se semnalează nouă, pot să lucrurile spun că sunt, sunt subiecte absolut rezolvabile și nu sunt neapărat, nu țin neapărat de abuzuri. Țin de anumite, poate de anumite întârzieri, poate de anumite disfuncții, dar chiar noi am întâlnit cooperare și dorința de a veni în... Nu vreau să vă întrerup, pentru că vreau să vedem împreună cifra săptămânii, pentru că toți ați vorbit foarte mult de cifre. Luăm din nou un calup de publicitate și ne întoarcem pentru ultima parte a emisiunii, când cu siguranță ne veți spune ceea ce doreați să o faceți acum. Așadar, cifra săptămânii și publicitatea.